Important centru cultural și de afaceri, Brașovul este și un centru universitar de tradiție, oraș cu o istorie unică și o cultură bogată. Brașovul este un tot unitar în care vechiul se îmbină cu noul în cel mai firesc și pitoresc mod. De-a lungul istoriei, Brașovul a jucat un important rol în educația iubitorilor de carte și cultură. În acest sens, prima școală românească din șcheii Brașovului este atestată documentar în preajma anului 1495, iar diaconul Coresi a imprimat cele dintâi cărți de circulație în limba română încă din 1557. Biblioteca Universității Transilvania din Brașov susține procesul de învățământ și cercetare, oferind servicii de informare și lectură, împrumut de documente la domiciliu, schimb interbibliotecar, servicii de informare bibliografică, acces la bazele de date românești și străine și servicii de orientare și îndrumare. Biblioteca își desfășoară activitatea principală în aula Sergiu Chiriacescu. Biblioteca dispune de alte două locații, Biblioteca Facultății de Muzică și Biblioteca Facultății de Construcții. Biblioteca Universității Transilvania din Brașov deține o colecție de peste 750.000 de volume de carte românească și străină, dicționare, enciclopedii, cărți științifice și didactice, romane, cărți de poezie, apărute într-o perioadă de peste 350 de ani. Începând cu anul 2013, o parte dintre aceste cărți au fost digitizate, oferindu-se astfel acces online la textul lor integral. Temele abordate aparțin diverselor domenii ale cunoașterii: silvicultură, beletristică, inginerie, matematică, chimie, fizică, agricultură, botanică, zoologie, geografie, istorie, economie, învățământ în limbile germană, franceză, maghiară, română și latină. Bazele de date completează fondul documentar și asigură accesul la informații științifice din lumea academică. Catalogul online al bibliotecii oferă informații bibliografice asupra documentului, identificarea locației de regăsire, precum și disponibilitatea exemplarelor. Sala cu acces direct la colecții are o capacitate de 200 de locuri și oferă utilizatorilor, spre consultare, accesul la peste 40.000 de volume care sunt organizate pe domenii. Sălile multimedia sunt dotate cu calculatoare pentru acces la bazele de date și internet, unde utilizatorii pot elabora referate sau pot lucra în grupuri. Accesul la bibliotecă se face pe baza permisului sau a legitimației de tip Campus Card. Biblioteca oferă la cererea beneficiarilor informări bibliografice, traduceri și referințe prin e-mail. Împrumutul publicațiilor la domiciliu se poate face de la centrul de împrumut sau de la cele două filiale ale bibliotecii. Serviciile oferite de către punctele de împrumut sunt acces la catalogele alfabetice și sistematice, tradiționale sau online, împrumut de publicații la domiciliu, îndrumări metodologice privind accesul la colecții, împrumut interbibliotecar național și internațional. Centrul de împrumut publicații de la demisolul bibliotecii asigură un fond de împrumut de peste 300.000 de volume. Împrumutul la domiciliu se face pe baza permisului de intrare vizat pentru anul universitar în curs. Utilizatorii au dreptul să solicite simultan pentru împrumut la domiciliu cel mult 5 volume
din publicațiile existente în depozitul aferent centrului de împrumut. Termenul de restituire a publicațiilor poate fi prelungit la sediul bibliotecii sau online, pe o perioadă stabilită de centrul de împrumut. Citește ca să te simți bine. Citește ca să vorbești mai bine. Citește de plăcere. Citește pentru a te documenta. Citește pentru tine. Citește pentru alții. Citesc pentru viitorul meu. Pe curând, prieteni! Ne vedem la bibliotecă!